Bună ziua, domnul profesor, bună ziua la toată lumea. Na, cu Doamne ajută, începem, deja putem să-i salutăm pentru prezență, că sunt deja 39 de urmăritori. Doamne ajută, uite, am reluat abia în septembrie ceea ce am promis că facem în august. A fost dificil pentru noi să facem de acolo, de la Tătărășeni, și față în față, nu eram obișnuiți. Domnul profesor, ce să spun, mulțumim tare mult că sunteți alături de lui. Eu mă uit în comentarii. Îi salut și eu pe toți. Să-i salut pe toți privitorii, pe dumneavoastră, pe toți ceilalți. Salutări tuturor. Doamne ajută. Domnul profesor, noi am rămas așa în aer, nici n-ați avut timp să vă ocupați cum trebuie de august la români, noi așa am intitulat întâlnirea aia. Am fost un pic neinspirat, eu prea amplu subiectul ca să reușești să atingi măcar câteva puncte importante din august la români. Am zis pentru astăzi să începem o serie cu Ion Antonescu și aș vrea să aveți o abordare așa mai un pic școlărească. Să arătăm așa un pic și premizele, ce au făcut ca să ajungă un Ion Antonescu la putere în România și care era situația României în preajma celui de-al doilea război mondial și să facem eventual câteva, eu știu, comparații cu ceea ce se întâmplă astăzi, că după cum vedem sunt groașă gluma și astăzi. Nu mai este gluma România, că România trăiește un coșmar. Toată viața publică a României e acoperită de o minciună, de adevăr. Ne ocupăm de Antonescu, dar știți foarte bine că noi românii nu mai avem proprietatea asupra istoriei noastre. Istoria noastră aparține altor cuiva. Toată, oricine vorbește la televiziune, la un post, la un radio, oricine scrie, afirmă orice aberație, orice prostie, pentru că așa i s-a spus să spună. Sau a auzit el de la altul că așa trebuie vorbit. Nimeni nu cercetează, și mă refer la oamenii care se dau serios, cercetează documentele epocii, stursele istorice ale epocii, stenogramele guvernului respectiv, legile guvernului respectiv în totalitate. Nimeni nu se ocupă de o cercetare serioasă, de o analiză istorică serioasă, dar dau verdicte. Unul imediat afirmă, Ion Antonescu, megaloman, criminal de război, autor de genocid, deja este intrat în mentalitatea, în sufletul națiunii române, aceste paradigme mincinoase, roda propagande covârșitoare de mistificare și distrugerea memoriei istorice. Eu știu că am foarte mulți de prieteni, îi salut, mă deranjează, dar istoria nu se face prin declarații dure la adresa unui om care a fost împușcat în 1946 și imediat după ce a fost împușcat, a fost ars. Apoi, cei care cercetează să vorbesc despre personaj sau despre istoria noastră, nu cunosc date elementare din istoria noastră. Nu cunosc contextul istoric, nu cunosc situația istorică în sine, în moment anume, și imediat preiau. Dacă vrei în România să faci carieră, e bine să te pliezi, stai genunchi, le pup mâna institutului terorist și criminal numit grupul Elie Wiesel, condus de un gauleiter, de un om mârșav, de o canalie numit Alexandru Florian. Acest individ are putere de la guvern, grupul lui care de păduchi, care nu creează absolut nimic în folosul culturii științei românești, doar monitorizează, vânează, acuză, batjocoresc, pune etichete celor care cercetează ani de zile
pentru a oferi poporului român o carte, un studiu. În 23 de ani, acest institut infam, cu apucături, cu politică culturală nazistă și stalinistă, n-a produs nimic decât o travă, minciună, mărșăvie, acuze nefondate. Ceea ce este foarte grav, și că dumneavoastră, ca toți românii, dar să-l faci abstract în totalitate, de o realitate incredibilă. La nivel public, la nivel de structură statală, statul român nu mai are nicio atribut, iar cei care îi fac politicile culturale, educaționale, sunt tocmai dușmani României. O să vă spun ce trebuie spus. Sunt batjocorit și atacat cu o imensă credință de foarte mulți, dar aș vrea pe cei care cred că eu am onestitate și onestitatea mea este desăvârșită încă din pruncie și din liceu și până azi. Cei care mă atacă și mă batjocoresc sunt dușmani României. Pentru că nu poți vorbi despre o perioadă istorică în absența unui studiu temeinic. Apoi, dumneavoastră faceți abstracție de o altă realitate, nu urâtă, de coșmar. Există o lege dată de un parlament chipul al României prin care s-a impus disciplină obligatorie de studiu în învățământul liceal istoria evreilor, punct holocaust. Întreb, mai există o asemenea nenorocire, o asemenea aberație în o țară din Europa? După câte știu eu, nu. Dar din lume, nu. Uite că Parlamentul României, care are o brăzdișie acuși, aceleași grupări criminale care promovează în Parlament persoane nu dubioase, de o nulitate culturală și morală desăvârșite, mâine poi mâine iar merg la poporul român suveran și cerșesc voturi și vor fi votați. Și vor da. Deci un Parlament care emite o asemenea lege, el trebuie automat dizolvat într-o țară care are minimul respect de ea însăși. Domnule, un popor trebuie să se respecte pe el însuși. Dacă canalia, să zicem șeful din stat al României, care nu a făcut absolut niciun serviciu în 10 ani României, a văzut că Parlamentul României propune o lege de genul acestei catastrofe, trebuia să inițieze o procedură de dizolvare a Parlamentului. Nu este posibil ca o minoritate, evrei, au venit pe pământul românesc acum, după 1800, au început să vină când a fost împărțită Polonia, ceva mai mulțișori. Dar după tratatul de la Adrianopol, au fost împiși din Imperiul Țarist și Imperiul Austriac, în 1829, în spațiul Moldovei, în primul rând, ca într-un spațiu binecuvântat pentru ei. Imigrația lor din secolul XIX a fost o adevărată invazie economică, care a dus de la 1000 de evrei, cât avea Moldova la 1810, la 1878, erau 500.000. O invazie economică, o destabilizare a societății, o teribilă provocare blândului, blajinului, inocentului popor român de la Iași de Carpați, care n-a știut cine a intrat în casă. E intrat diavolul. Pentru că o minoritate care a venit din apropiere de la noi aici, ruptă în fund, fără haine, unii aveau sume mari de la bancheri evrei, scopuri de a se instala la putere aici, la noi, de a crea afaceri. Dar majoritatea au venit, cum spune generalul austriac Erzenberger, ca niște haimanale, ca o populație degenerată, degradată, care este rușine omului să-i spune că sunt oameni. Ei, acești indivizi au venit la noi acum 200 de ani. Ei bine, cum să transformi tu? Au venit la noi, au primit toată ospitalitatea, toate condițiile. Cum să îi impui tu
unui stat care se respectă și unui popor care are chipurile o dublă descendență imperială. Poporul român, de la Decebal, viteazul, legendarul cu Imperiul lui și al lui Burevista, la Imperiul Universal Roman. Acest popor, acestui popor, îi se impune să studieze istoria evreilor. Dar evreii nu au istoria lor pe pământul românesc. Ei au venit ca niște derbedei, ca niște calici, ca niște oameni intratabili, ca niște oameni care niciodată nu vor fi asigurat. Se vor integra în societatea românească, vor încerca doar să fure, să mintă, să înșele, să dea camătă, să facă rachiu, căci marea civilizație, în ghilimele, mă rog, pe care a creat-o domnul evrei venind în masă în anii 1830-1880, va fi rachiul. Am terminat o mare carte acum, mâine o trimit la marea editură Cartea Românească, sunt copleșit de ce documente am studiat, dau poporului român o carte cutremurătoare care voi arăta ce au făcut arendașii evrei în 1907, județele Dorohoi și Botoșani. Deci, nu trecem așa una, două cu rapiditate la personajul istoric îndelung murdărit de atâta de cinste dușmănie, rea credință și mistificare, dacă nu punem câteva puncte jaloane stării istorice de fapt de România. Cum să înveți istoria evreilor, că ei nu au avut o, istorie a lor pe pământul românesc. Oroarea, abjecția care dezonorează definitiv statul român actual, numită istoria evreilor punctul holocaust, o am imprimată, încep cu secolul XIV, un capitol, secolul XIV, secolul XIX, evrei. În secolul XIV eu am zâmbit și am râs pentru că știu că nu au fost evrei decât începând de la 1780, 90, 1820. Ce? M-am uitat la capitolul respectiv și am văzut cu stupoare că elevii noștri învață că la Cetatea Albă, la 1380, secolul XIV, a trecut pe acolo un negustor evreu. Dom'le, dar am degenerat. Dom'le, de la poporul ăla brav, care a luat cu asalt istoria, care a creat o magnifică istorie cândva, am ajuns mai rău decât niște oi. Eu când Florin Constantiniu, acum 20 de ani, înainte de a muri, a spus: românii un popor de oi, eu așa de dureros m-am simțit impresionat. Domnul Constantiniu, Dumnezeu să-l țină în dreapta lui, marele istoric, a avut dreptate. Am ieșit definitiv din istorie. Nu avem, să nu avem pretenții la nimeni să ne respecte, la nimeni să ne respecte cultura, identitatea, neamul, originea, țara, pentru că ne-am abandonat-o. Nu poți. Ce istorie? Cum e posibil cu asemenea aberații? Asemenea aberații, un evreu trece pe un drum în țara Moldovei sau în Muntenia și îi vorbesc din istoria evreilor în secolul XIV. În secolul XV, secolul XVI-XVII. Același lucru. Nu există nici comunități evreiești, nici populații evreiești, nici istorie evreiască. Există mici trimitere la o familie de evrei, să zicem, prin timpul unor domni voievozi. Rola lui se garantează religia, dar să fie corect față de statul fiscal. Ei, când tu vezi că românilor li se fură pământul de sub picioare, li se deturnează istoria, mă refer la poporul actual, și este istoria românilor se suprapune și că istoria evreilor, trebuie să te întrebi ce urmăresc ei. Domnule, acesta. Răspunsul e simplu și simplu și pentru oamenii care n-au bagaj, să știți. Deci oamenii înțeleg mai mult decât credem noi. Ce urmăresc ei? Păi urmăresc să substitui poporul băștinaș, că ei cam asta fac peste tot. Da, domnule, urmăresc să ia dacă ce-au făcut în Palestina. Da, urmăresc să ia în stăpânire
urmăresc în ea să ia stăpânire definitivă statul român, pământul românesc, instituțiile statului român și iar istoria românilor să o scoată din învățământ, să devină facultativă, iar și așa cum noi astăzi avem sute de mii de tineri care pleacă la Sorbona, la Paris, Valencia, Oxford, Princeton, Yale, pleacă fără a ști nici măcar două vorbe ce este poporul român. Nu știu cine e Breanu, Argheze, Nicolae Labiș, Marin Preda, nu știu cine e Ștefan cel Mare, nu știu de Meorița, nu știu de meșterul Manole cu tremurătoarea baladă, poate ați auzit meșterul Manole, care a zidit curse de Argeș. Au noțiuni culturale, istorice despre poporul român, zero, tabula rasa. Cu asemenea reprezentanți, că cu asemenea fiei neamului nostru, o fi geniare, calculatoare, plecăm la Oxford, plecăm la Yale, Harvard, adică plecăm cu niște caricaturi umane care sunt deja degenerate, nu mai aparțin neamului nostru. Uite că domnii aceștia care au confiscat statul român au reușit, nu-i așa, domnule, să castreze, să anuleze rădăcinile culturale istorice ale poporului român, iar noi românii să ajungem un beat popor care guițăm, ne vaităm, schelălăim pe mijloacele electronice, arătându-ne bravura, vitejia, conștiința. S-a terminat, domnule Ignat, așa că dumneavoastră, oricât toată vara asta am stat și am gândit, am scris o carte foarte importantă, sunt mândru, în sfârșit și odată sunt mândru că am scris câteva cărți bune, iar asta este foarte bună, o voi categorisi un fel de bestseller, deci patronul editurii Carte Românească, căruia eu am anunțat vestea ieri, că am terminat cartea, a fost copleșit de recunoștință, spunând că va umple România cu această carte. Eu fac datoria, citesc vara asta, am citit, când au citit probabil câteva milioane de profesori de istorie în Europa. Dar în România ce fac profesorii de istorie? Ce fac profesoarele de istorie? Cum îl prezintă ele pe Ionă? Pregătesc tineri ca să meargă cum pregătesc, la... Cum pregătesc ele școlare despre momentele istoriei noastre pe care grupul criminal terorist Elivizer le-a confiscat, ne obligă, după ce au emis legi, să stăm cu capul, stăm în genunchi, cap plecat, să recunoaștem că noi suntem un popor al crimei, fără de legei și ucidere în masă. Adică starea actuală, pentru că mă începe școala, domnule Ignat, nu trecem așa al fanfar, cum driblam eu când aveam 25 de ani, terenul de fotbal de la Havrna, când driblam 4, 5, 6, 7, portarul și marcam gol. Nu trecem așa la Antonescu. Antonescu este o piesă grea. Dacă neamul acesta are motive de mândrie în rândul națiunilor lumii, la popoarelor lume, să fie mândru, are motive de mândrie, are datorită lui acestui om. Mie și voi vorbi, dacă vă provocați. Mie îmi trebuie foarte mult să vorbim despre dimensiunea militară a omului, ofițerului Ion Antonescu. Am știut să atrag atenția unora care nu cunosc istorie, dar latră, fac propagandă, fel de fel de podcasturi. Ion Antonescu nu a fost un politic. Ion Antonescu a fost militar, ofițer de carieră. Iar serviciile lui Ion Antonescu aduse statului român de la sublocotenent până la general, mareșal în 1941, după ce eliberează Basarabia, lăsând deoparte asta. La Berdicev, conferă... Poftim? La Berdicev, nu? Nu. La Berdicev în 41 august, bă, cât știu eu, Antonescu s-a întâlnit încă o dată cu Hitler în ofensiva în 6 august 1941. A venit regele Mihai special în Basarabia și am undeva prin căscă pe la Tighina i-a mânat brevetul de mareșal personal. Cu trenul lui personal a venit regele de la Sinaia, de la palatul unde era el la Peneș, și a mânat lui Antonescu. La Berdișev a plecat Antonescu cu avionul pentru a discuta
mersul operațiunilor militare în lunile august-septembrie 1941, căci deja din august începuse pentru România marea provocare și marea nenorocire, bătălia Odesei. Deci, este data de încercare a oricărei conștiințe românești astăzi nu este să repet ca un papagal cretinoid cu o beată spoială de cultură istorică, probabil doi din ei, spunând un megaloman, un cretin, un criminal, o cutare. Nu așa. Dacă latri într-un podcast, într-o poză de televiziune, într-o convorbire filmată, că-l acuzi pe omul ăsta, dovedești că ești un om de nimic. Adevărata cunoaștere istorică presupune cercetări ale documentelor epocii îndelungate. Și apoi, e bine să o spun, să lăs deoparte modestia, chiar că mă definește, am făcut lucrul ăsta. Am făcut lucrul ăsta 4 ani de zile, 3 ani de zile am cercetat istoria României, poporului român, anii guvernării Antonescu, și mă pot pronunța în cunoștință de cauză. Deci, Ion Antonescu nu este că latră 1, 2, 3 sloganuri. Asta este personajul. Și după aia, capul jos, toată lumea, este un personaj istoric cu o dimensiune militară care practic uluiește pe oricine. Mi-aduc aminte că, fiind camarați cu rușii în 1916, 17, 18, până ce Rusia, armata rusă se prăbușește bolșevizându-se, armata rusă s-a bolșevizat în toamna anului 1917, unul din conducătorii armatei rusești pe frontul românesc a fost prințul Golițin. Golițin a scris, nu știu cui, dar scrisoarea s-a păstrat, în care el, venind în contact de la statul major cu maiorul Ion Antonescu, l-a caracterizat, l-a apreciat. Zice prințul Golițin, și eu parafrazez pustile lui din memorie, că și mi-a lăsat încă Sfântul Dumnezeu o mică memorie, am sentimentul că maiorul Antonescu este un om de mare, de mare ținută morală și de mare șefere profesională. Convingerea mea este că va ajunge unul dintre generalii străluciți ai Europei. Mai mult dictatând, zice el, premoniția lui Golițin este cu atât mai ciudată, în perspectivă, foarte posibil ca maiorul Antonescu să ajungă un om de stat de foarte mare valoare. Dacă un prinț din curtea imperială a Rusiei, când Antonescu în 1916-17 conducea biroul operației al marului stat major al armatei române, cu comanda generalului Prezan, afirmă ceea ce afirmă, asta înseamnă că ofițerul Ion Antonescu, fost un ofițer ieșit din comun, din calitățile lui. Dacă m-ați provocat să vorbesc despre acest lucru, vreau să vă spun, domnule Ignat, că ar fi bine astăzi să stăruim asupra dimensiunii militare a personalității lui Ion Antonescu. Pentru că se ocultează cu o rea credință care, nu știu cum să vă spun eu, românilor se contestă astăzi totul. Și limba, și țara, și originea, și demnitatea. De altfel ne-ați pierdut totul. Acest popor nu mai are nicio șansă. Toată domnul energia profesor, nu mai are, domnule. Trebuie să vă trebuie să-mi fac eu pauza aia mică, să salut încă o dată toată lumea. Sunt deja 166 de persoane care ne urmăresc. Vreau să abordați în continuare, în următoarele 20 de minute, dimensiunea militară a lui Ion Antonescu. Eu țin minte că mi-a spus dumneavoastră odată că la pacea de la Buftea București s-a scris, s-a specificat sau doar s-a discutat că trebuie tras pe linie moarte Ion Antonescu. Deci pacea din mai 17. Da. Pardon. O luăm încetul. Da, e adevărat. Germanii știau că toate planificările operațiunilor militare majore ale armatei române în 1916-17 pentru privitorii noștri, bine să spunem,
când august 1916 România, aliată fiind cu Franța, Marea Britanie, Italia și Rusia, intră în primul război mondial cu scopul de a-și elibera provinciile istorice românești, străromânești, vechi, de sub ocupație străină. Înțelegeți dumneavoastră? Ei, toate planurile armatei române în timpul acestui mare război de întregire națională sau marului război au fost elaborate da capul al fine, cu acuratețe, de la nevoia de pături, de armament, de bocanci, de grenade, de mitraliere, de maiorul Antonescu. Evident că nu Antonescu poartă vina că armata română în 1916 a intrat în război cu armament învechit, nepregătită. Imensa vină o poartă guvernul Ionel Brătianu și miniștri acelui guvern care s-au acoperit de rușine între 1914-1916, făcând afaceri uriașe de sute de milioane de lei cu Austro-Ungaria și Germania, în loc să se ocupe de înarmarea României care intra acuși în război. Degeaba ai într-un război modern un element uman strălucitor, de o calitate morală și fizică legendară, dacă nu-i dai armamentul acelor trupe, trupele respective sunt umilite și bătute de alte trupe înarmate perfect, conduse cu inteligență, dar care nu au bravura pe care au avut-o noi. Eu știu tragedia. Deci, în marele război de întregire națională, până la marele război întâi, Antonescu s-a remarcat ca ofițer armate române, ca sublocotenent, ca locotenent, ca și capitan. Iar în războiul, în 1916, l-a prins major prin pregătirea perfectă a subunităților pe care le-a condus. Eu, uitați-vă la mine, am în cele trei cărți dedicate la Antonescu, am analizat toate foile, caracterizările superiorilor lui Antonescu, de la sublocotenent la capitan, până la începutul războiului, în care acești ofițeri ai armatei române îi aduc laude nemăsurate chiar acestui capitan, mic capitan armatei române. Doi. Dacă vreți, eu licitesc la urmăritorii. Acuș, da. Acum vă spun, e bine să vorbesc în 1907, în timpul răscoalei mari tragedii țărănești din 1907, Ion Antonescu, având gradul de locotenent, a primit comanda unei subunități în orașul Galați. Aici au pătruns câteva mii de țărani, au luat cu asalt orașul. Lângă Antonescu era procurorul X, nu i-am aflat numele, nu l-a dat nimeni. Imaginați-vă când mulțimea a luat cu asalt clădirea prefecturii, iar procurorul a somat mulțimea să se oprească o dată de două ori și apoi Antonescu, văzând că mulțimea lovește și în soldați și în toți cei din piață, a ordonat tragere în plin, iar sub locotenentul Antonescu a ordonat sub unității pe care a condus-o împușcarea a 16, alte surse, 24 de țărani. În 1938, într-un memoriu către generalul Nicolae Ciupercă, care era ministrul apărării naționale, el în 38, sfârșitul anului, Antonescu era scos din armată de o regele criminal și dezertor Carol al II-lea, a scris un memoriu, în printre altele, afirmă: în 1907 am tras în țărane români, când voi trăi eu, n-am să uit niciodată sângele prin care am călcat eu atunci. Sunt obsedat ca de un coșmar. Deci, a spune că Antonescu nu a tras în țărane este greșit, dar a afirma într-o totală eroare că Ion Antonescu a împușcat țărane, că are vocație de criminal, este o mare ticăloșie, căci în 1907 Ion Antonescu, locotenent fiind, evident că nu avea nicio putere decât asupra plutonului sau companiei sale. Comandantul armatei române de căpetenie atunci era regele Carol I.
Apoi, subordonatul direct al lui Carol I în partea guvernului era generalul Alexandru Averescu, care a dat câteva ordine circulare când a ajuns ministru chiar a doua zi, de o cruzime și o violență teribile, prin care ordonă armate cu sălbăticie, fără cruțare, să se omeze la 100 de pași, să tragă cu artileria, cu armament de infanterie și folosească și cavaleria pentru a lichida bandele de răzvrătiți, de răsculați. Deci eroul poporului român de la Mărăști în 1917 s-a umplut de sânge până la gât în 1907. Primele anului 1907, care înseamnă genocid, să spuneți prietenilor noștri că genocid înseamnă a omorât câteva mii de persoane, de la câteva mii, de la 100 înainte, dacă vreți, în România au fost împușcați un peste câteva mii, 7, 8, 10, nu știu, 15 mii, nu e cifra, nu-i cunoscută, oficialitățile nu au vrut să o comunice. Genocidul acesta a fost înfăptuit de Carol I și de domnul Alexandru Averescu, nu de un bet locotenent. Acum, ați întrebat ceva? Nu. Trebuie să fac eu pauza aia de 4 minute neapărat. O clipă, imediat, stați. Eu îl mulțumesc lui Dumnezeu că am scăpat din pauzele astea. Din 14 ani. Știu. Da, dar dumneavoastră sunteți tânăr, o clipă. Ion Antonescu este o binecuvântare pentru că s-a născut în poporul nostru, pentru că el ca militar, sub locotenent, locotenent capitan, atât de bine a pregătit sub unitățile pluton, companie sau divizii, el a condus și corpul de armată, încât toată ofițerimea de la rege la prințul Ferdinand l-au luat în observație și au spus că acest om este aur pentru neamul românesc. El. Spuneam că în 1913, în al doilea război balcanic, el a fost șef de stat major la divizia a doua cavalerie, la divizia a doua cavalerie, care l-avea ca și conducător pe generalul Averescu. El, ca fiind un ofițer de stat major, a pătruns înaintea subunităților singur sau cu două ordonanțe, călare că el a fost ofițer de cavalerie. A pătruns în Bulgaria, a identificat trasee, locuri de campare, adică a dovedit inteligență, bravură și vitejie, spune Averescu, în condiții de singurătate. Adică, ești vitează că n-ai în spatele tău o bandă de borfași. Stiei din gât cu doi oameni. Dar să pleci noaptea, 24 de ore, singur, în teritoriul țară dușmană, singur și să vii cu informații prețioase, asta presupune. Deci el s-a remarcat chiar în războiul balcanic. El în primul război mondial l-a prins pe Antonescu, de fapt nu l-a prins. Constantin Prezan, fiind protejat de către prințul Ferdinand, care deja era rege, a spus clar tuturor: eu pe Antonescu l-aduc la birou operație, la mine, la grupul armatelor de nord, Constantin Prezan. Toate operațiunile militare le lăsă seama la Antonescu, pentru că eu am mare încredere în capacitatea lui. Din acest moment, domnule Ignat, începe legendara carieră militară a capitanului, majorului, leb-colonelului, colonelului Ion Antonescu. Acest gradele lui în mare război. Repet, trecerea ofensivă armate române peste Carpați, de munții Banatului până în zona Vatrei Dornei, prin Suceava binecuvântată a dumitale, a fost pusă, pregătită minuțios de ofițerul de stat major Antonescu. Marile bătălii din toamna anului 1916, inclusiv bătălia de la Târgu Jiu, unde a morit eroul eroilor, Dragalina, marele viteaz general, marea bătălie de la Neajlov, în care doar trădarea a două divizii rusești a făcut ca victoria noastră a românilor să nu fie uleașă, tot a fost pus la care de ofițerul Ion Antonescu. Nu numai rușii că au trădat, dar doi ofițeri din stat major ai românilor s-au aventurat fără gărzi și au fost capturați de nemți, asupra lor având toate planurile de operații.
Deci Rămicu știa. Și totuși în bătălia dintre 19-24 noiembrie 1916, armatele române aia bătute și izgonite, tocmai de la Ardeal, care au pierdut Turtucoaia, au provocat un sever eșec lui Mackensen. Mackensen îi spune lui Averescu când se întâlnesc în 1918 ianuarie-februarie la Buftea București, când discutau de preliminarea de păcii. Domnule general, de ce ați continuat asaltul în toamna anului 1916? Noi eram pierduți. Și el spune, pentru că nu am mai avut rezerve. Două divizii rusești erau la jumătate de oră de câmpul de luptă, n-au vrut să intervină, pentru că Rusia imperială, în 1916, prima parte, aprilie, s-a împăcat cu Germania să împartă România în caz de conflict în două. Muntenia și Oltenia să aparțină Germaniei, Dobrogea Bulgariei, iar toată Rusia să ocupe Moldova pe crestele Carpaților. Așa se explică non-combatul armatei rusești în Dobrogea în 1916, în toamna anului 1916, când nu pierdem, evacuăm câmpul de luptă de la Neajlov după legendarele bătălii care au impresionat până și pe cei mai buni război din istorie Germaniei. Să vedeți dumneavoastră. Toate planurile de fronturi. Mackensen, spăgătorul de fronturi. Vreau să vă spun că după ce am scăpat cu armata relativ intactă, am pierdut două, trei, ne-am dus în sudul Moldovei, ne-am refăcut trupele. Am adus o nouă armată pe poziții din poporul ăla oropsit. De-aia eu am un cult al tuturor Ionilor, Mihailor, Jișilor, Mariilor de la acest pământ de cuprins. Că și ei au făcut istorie cu plugul, cu moartea, cu copiii, cu luptele, cu moartea lor. Ei au făcut, nu prinții, nu Carol, nu Maria, regina, numai ei și iar ei cum se ridică azi în slăg pe această doamnă numită Regina Maria. Așa trebuie odată să discutăm extrem de aplicat povestea Reginei Maria în război. Pentru că deja pentru orice om care are o minimă decență, știți, decența e greu de găsit astăzi, domnule Ignat. Decența în lumea noastră astăzi este greu de găsit, mai ales la cei care au sunt gura limbi și sunt obraznici, care n-au cunoaștere, care apără o cauză ideologică. Decența e pedepsită, domnul profesor, astăzi. Da, dacă decența Regina Maria astăzi, dacă poporul român astăzi trăiește, zice un degenerat un monstru, să-i mulțumim Reginei Maria. El ne-a dus Ardealul, el ne-a dus Basarabia, ea a ținut frontul cu pustele ei, cu generosul ei, dar sexual. Eu știu, ea a ținut frontul la câteva mii de bărbați care s-au bucurat de, cum să vă spun eu, domnule Ignat, de calitățile sale de femeie foarte frumoase. N-a fost în toată istoria universală nici Maria Tereza, nici Caterina cea Mare, nici, să zicem noi, să-ți dau o regină de la Antichitate, nici aia care l-a ucis pe Salomeia, nici Maria Antoneta, care a fost o târâtură, pur și simplu, din la Ludovic al XVI-lea. O târfă mai mare, mai imorală, mai cinică, mai criminală prin comportamentul său, în afara oricărei morale, această Maria. Și mie și dumitale, la dumitale ai mai mult o înțelegere superioară asupra vieții domnului Ignat, față de mine, îmi este dat de ani de zile să constat că toate asociațiile veteranilor de război de România poartă numele Regina Maria. Am întrebat un general din țara asta mare, dar de ce l-a dat numele unui major care a murit, a unui soldat, a unui capitan? A, nu, Regina Maria, că a făcut multe pentru noi. De asta România are 2000 de generali, pentru că general poate fi făcut chiar și cum a fost acel Oprea, care era un tablajiu cu trei plutonieri majori și el a ajuns general cu 4 stele. Poate fi afront mai mare pentru morții pe pământului românesc. Când Gabriel Oprea a primit, înțelegeți? De aia se revine Antonescu. Antonescu cine l-a făcut general?
Cu cine o Teodorescu l-a făcut general în 1930, greu tare, l-a făcut general în 1930, dar greu, după ce toți colegii lui de generație erau generali, din nevoie, de obligație, l-a făcut Carol al II-lea, în 1930, 31. Da, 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 dar de examen am ajuns să mă asculte Uică. Da, da, Uică, Hamza, o comisie militară din general, care el nu punea nici măcar scuipatul pe ei, au făcut comisii și pe Antonescu ei îl chestionau, îl verificau și îi oferi gradul. Să revin. Să rămână celor care ne ascultă, dacă avem cineva aici. Dacă sunt cândva. Domnul meu, domnul meu, domnilor, prieteni, ascultați un om cum sunt eu, că eu nu am absolut niciun partipri cu nimeni. În partipri ideologic sau nu știu ce. Domnilor, eu n-am fost și nu sunt fan Ion Antonescu. Domnilor, eu niciodată n-am fost de acord ca generalul Antonescu să treacă cu armata română, cu elita biologică a neamului, în 41-42, la dincolo de Nistru. Chiar adică eram student. Chiar și acum gândesc la fel. Domnilor, eu nu sunt omul care am scris 3 cărți despre Antonescu, Antonescu la Hitler una, Ion Antonescu, punct, omul de stat, și Ion Antonescu, marea monografie, nu am scris aceste 3 cărți ca să reabilitez, ca să ridic un cult, o statuie în scris morală unui ofițer al armatei și poporului român. N-am făcut asta. Pentru că eu n-am fost și nu sunt atoate știutor, cu o curiozitate care vine de la familia mea veche din 400 de ani în partea asta de țară, am vrut să aflu în fond cine e Antonescu. Și uite așa, domnilor, prieteni, domnule, lat, cercetând document după document, cam după carte, stenogramă după stenogramă, m-am convins cine este Antonescu. Nu l-am reabilitat, nu l-am ridicat în slăvi, nu i-am ridicat un cult și am fost nevoit să recunosc că poporul român, în Ion Antonescu, are unul dintre cei mai bravi și mai mari fii ai neamului său. Înțelegeți dumneavoastră? Deci, eu am făcut doar o analiză istorică în acord cu documentele epocii, iar concluziile tuturor documentelor arată în față în copleșitor mare personalitate. E frumos, domnul Egnat, după aia puteți să vă duceți să mai vorbesc, e frumos în România în 1991, când încă Iliescu era zeul pământului românesc. Au fost publicate într-o editură la București de 2 istorici stenogramele întâlnirilor Hitler-Antonescu. Hitler-Antonescu s-au întâlnit de 20 de ori. 20 de ori. Toate stenogramele s-au păstrat în limba română și în limba germană. Stenograful lui Hitler este cunoscut, poate știți, Paul Otto Schmidt. Un celebru, o celebritate a acelui timp. Limba română și limba germană, stenogramele sunt. Până în 2021, nimeni nu s-a apucat de aceste stenograme. Eu tocmai terminasem omul de stat, Ion Antonescu, era 23 august, zi fatidică, 2021, mi-aduc aminte că m-am zis fulgerător, dar despre întâlnirile Hitler-Antonescu, când documentele sunt, nu scriu, m-am dus în bibliotecă, am căutat stenogramele, le-am luat și chiar în ziua aia am început să scriu ce a discutat Antonescu cu Hitler în cele 20 de întâlniri, în memorii de către el, în scrisori, telegrame și așa mai departe. Și am dat poporului român o carte strălucitoare, pur și simplu. Am fost nevoit să trag câteva concluzii. Niciodată în istoria românilor un șef de stat n-a apărat cu atâta înverșunare, determinare, interesele politice, militare, mai puțin, financiare, economice ale României, cum a făcut Antonescu. Nu i-a dat un baril de petrol lui Adolf Hitler, Germaniei, fără tancuri, avioane, Messerschmitt 109, fără tunuri, fără semănători sau fără lingouri de aur, care toate în 1944
nu toate, dar au luat drumul Moscovei. Înțelegeți dumneavoastră? Domnul profesor, aveți dreptate, am citit declarațiile unor economiști germani care spuneau prin 60, nu ne vine să credem cum am negociat cu România. Deci, domnul meu, înainte de a fi om politic, nu om politic, înainte de a fi șef de stat, Antonescu este un militar de carieră care a făcut onoare și cinste poporului român. Unu, vă dați seama că armata română care trece Niprutul în Basarabia în ianuarie 1918, atenție, este pregătită de la cap la coadă de planurile lui. Doi, când armata română începe marele război cu Belacun în 1919, toate planurile luptelor cu armatele ungurești a lui Belacun din aprilie august, tot de Ion Antonescu. Ați spus domnia voastră, nu de mult domnule Ignat, că la Buftea București, nemții, Mackensen a spus la delegație României, vorba de Averescu, Argetoianu și cine mai era, maiorul Antonescu să fie izgonit. Și atunci Ferdinand, comandantul armatei, l-a trimis pe Nistru la un divizion de cale ferată, comandat, atenție, căci în martie a 1918, Basarabia deja era unită cu România. Înțelegeți? Și acolo l-au ascuns pe Antonescu pe Nistru. În momentul când Victor Antonescu vine cu avionul de la Salonic pe 9 noiembrie 1900, atenție, 1918, când Germania, Bulgaria, Austro-Ungaria se prăbușeau, atenție, când avionul de la Salonic a venit la Iași și a spus, mobilizați armata, începeți război, ca sfârșitul războiului să ne prindă luptă din nou cu Germania și Austro-Ungaria. De o săptămână de la Nistru era chemat de către Ferdinand, de Casa Negală, Antonescu, care deja era colonel, l-a ascuns undeva într-o aripă aparatului legal, cu doi ofițeri de stat major, au pus la punct, atenție, toate operațiunile militare pe care trebuie armata română să le ducă pentru trecerea Carpaților în Ardeal, trecerea în Bucovina până la Cernăuți, pentru unitatea națională. Când eu am citit lucrurile astea, nu vine a crede, zice Antonescu. O săptămână am stat izolat fără să fie nimic, sunt acolo, să nu prindă dușmanii, adică dușmanii românii care erau cu pofund germani. Mă refer la gruparea Alexandru Maghi Roman. Acest Ion Antonescu, deci, în primul război mondial, război de întregire, conform spuselor, caracterizărilor, să vă uitați la 1917, generalilor armate române, când generalul Cristescu Constantin spune într-o caracterizare, și după asta puteți citi, zice Cristescu, fără nicio îndoială dacă nu era maiorul Ion Antonescu, în vara anului 1917, România se prăbușea. Deci, domnilor prieteni, nu lăsați să fie batjocorit numele Ion Antonescu, pentru că este numele unui ofițer legendar, care a făcut uriașe servicii armatei și poporului român. Omul acesta a făcut cu adevărat României servicii neprețuite. Nu credeți că întâmplător a fost el numit atașat militar între 1922-1926 la Paris, Bruxelles și Londra? Vă dați seama ce calități, ce imense servicii a făcut el statului român, poporului român, în calitate de atașat militar. Deci, obligatoriu pentru orice român care are o minimă demnitate și conștiință să se înțeleagă pentru numele de Dumnezeu odată că Ion Antonescu, înainte de a ajunge șef de guvern pe 4 septembrie 1940, a fost unul dintre mari ofițeri al poporului român, cel mai legendar, cel mai incoruptibil, cel mai cinstit și mai competent ofițer al poporului român. Cum așa? Voi românilor, voi frații mei, voi, poporul meu, care nu v-a mai cunoscut și nu vă mai știți pe mine de mult, sperința mea, uite, vă dau acum cartea. Uitați-vă, ca să vedeți ce înseamnă să iubești poporul român. Înțelegeți? Uite, asta e cartea. 1907.
voi lăsați, domnilor, să vă fie batjocorit Antonescu, să spună un... Uitați-vă cum arată-o. Uitați-vă, domnii mei. Asta este cartea. E gata. Corectată. Da. Atașamentul față de România crește odată cu cunoașterea. La dumneavoastră e explicabil. Eu mă cert cu diferite persoane, ei sunt patrioți în felul lor, ei chiar cred în România și chiar sunt oameni sănătoși. Dar îl judecă pe Antonescu exact după dictonul lăsat de Anna Pauker și după perceptele lui Stalin. Domnul meu, domnul Ignat, excepțional de observația domniei oase. Hai vă rog, eu nu mai am niciun exemplar din cartea Antonescu. Nu vreți dumneavoastră să citiți, domnilor care ne ascultă, câteva din caracterizările făcute de către superioarii lui Antonescu? Hai vă rog eu mult! Da, o să citesc prima dată, da, aveți 20 de pagini. Nu, aici căutați cumva pe 1916-17. Nu, prima apare din anul 1904. Capitanul Praporgescu remarcă la Ion Antonescu energia, inteligența și judecata sănătoasă. Scoate în evidență faptul că ofițerul Ion Antonescu este un instructor de mare valoare, foarte bun călăreț, prevăzându-i un viitor strălucit în armată. Pe 26 iunie același an, capitanul Stuza notează că elevul Antonescu a fost un elev bun, fapt care a permis superiorilor să-l prezinte la inspecție regelui Carol I. Să mai văd. În 1906 încheie cursurile Școlii Superioare de Cavalerii la Târgoviște, pe 30 iunie. Directorul școlii, majorul Constantinescu, notează notele obținute de elevul ofițer Ion Antonescu la finele anului de studiu. Media generală a acestora a fost 8,41 note care se nu, 18,41 note care se raportează la maximum 20. Fiind clasificat întâiul din 23 de ofițeri absolvenți. Mai aflăm de asemenea că pe parcursul anului, elevul Ion Antonescu a absentat 3 zile în care a primit învoire oficială și că a stat în spital 2 zile. Nu a primit nicio pedeapsă la 5 discipline de studiu din acel an, recunoașteri militare, hipologie, serviciu de campanie, trageri la țintă, disciplină și morala militară, ofițerul Ion Antonescu a obținut nota maximă 20. La constatările directorului școlii, star... Mergeți mai înainte, vă rog eu mult. La ce anume vreți să ajung? Ați spus ceva de... Da, 1916-17, vedeți ca, ce zic ofițerii. Haideți, e deja capitolul următor. Și acolo aveți 20 ceva de pagini. Constantin Prezan adresează Marelui Cartier General propunerea de înaintare în gradul de maior a capitanului Ion Antonescu. Și... motivarea înaintării de grad e formulată în felul următor. Tot ce pot să spun de acest ofițer este că rar am întâlnit în viața mea militară un ofițer care să îndeplinească toate condițiile unui militar desăvârșit, atât ca cunoștințe, cât și caracter și calități morale. Asta spunea generalul Prezan când îl făcea din capitan major pe Ion Antonescu. Colonelul Zadic propune înaintarea la gradul de maior. E vorba de colonelul Iacob Zadic. Așa. Următoarea motivație. Cunoștințe superioare militare de tactică și strategie, judecata și deciziile luate în diferite situații de război, muncește cu o râvnă fără margini pentru îndeplinirea serviciului său, duce cu succes orice misiune încredințată. A condus și conduce foarte bine biroul operații, este un desăvârșit ofițer de stat major. Toată activitatea sa este străbătută de un patriotism puternic și luminat. Caracter franc, integru, loial, conduită exemplară, a oferit și oferă comandamentului armatei cel mai puternic sprijin în vederea conducerii și executarea ordinelor operative. Așa spunea colonelul Zadic. Ia să vedem. Generalul Alexandru Lupescu, la o dată neprecizată, probabil scrieți dumneavoastră în paranteză, în luna septembrie 1917, înaintează o adresă caracterizare a maiorului Ion Antonescu, superiorului său ierarhic. Și spune așa, ofițerul a lucrat direct sub ordinele sale și este convins de meritele excepționale ale acestuia.
precizează că ofițerul Ion Antonescu, acest eminent ofițer, a fost unul din cei mai buni elevi ai promoției sale din școala de război. De când ofițerul Ion Antonescu a început să lucreze la Marele Cartier General, și-a dezvoltat frumoasele calități și atitudini militare. Aptitudini, îmi cer iertare. Este pregătit a ajunge cât mai repede la înalte comandamente. Dintre realizările majore ale ofițerului Ion Antonescu, de când lucrează la biroul operației în cadrul Marelui Cartier General, generalul Alexandru Lupescu menționează proiectul de operațiune al armatei pentru ofensiva proiectată în luna iulie 1917, proiectul ce a urmat după trecerea armatei în defensivă și marele efort depus pentru a controla trebuințele armatei și pentru a provoca completarea lor. Deci, ofițerul Antonescu era complet încă de atunci. Nu din caracterizări, dar vă dați seama, el nu a făcut doar planul de luptă, dar și partea de mentenanță și... Da. Se ocupa și de îngestarea. Să dau o informație pentru care dumneavoastră ar trebui să o știți dumneavoastră. Iată să vă dau prietenilor noștri ce calități a avut, printre altele, ofițerul Ion Antonescu. El a primit comanda la 1932-33, comanda diviziei a 3-a Cavalerie Pitești. Când a venit de la Pitești, unde s-a născut el, până la, de la gară până la unitatea militară, drumul era desfundat. Era drum noroios. Spune el, când caleștele, când trăsurile mergeau, căruțele, intrau aproape toate roțile noroi. Ce a făcut Ion Antonescu? Pentru că fondurile Ministerului de Război erau strânse puțin, nu erau repartizate cum trebuie. Ion Antonescu și-a luat subordonații, soldații, suboficerii și ofițerii, a umblat prin la întreprinderile din regiune, din zonă, a găsit piatră cubică sau macadam, cum se spune la noi în România, fără a plăti un leu unor întreprinderi să asfalteze, să repare, să pună, el cu suboficerii și soldații, de la gară până la intrarea în unitatea unde și-a avea sediu divizia a 3-a de cavalerie, a pavat tot drumul cu piatră cubică numită macadam, de la inginerul scoțian din secolul XIX, macadam, că el a inventat piatră pătrată cu o anumită dimensiune și care putea fi pietruit un drum. V-am dat un exemplu. 2. Tot la divizia a 3-a sau la alte corpuri, la școala de cavalerie din Sibiu, el a avut multe comandamente militare, Ion Antonescu s-a preocupat înainte de toate spunând trupa, călăreții, subofițerii, ofițerii, nu fac teorie militară în cabinet, la sălile de studiu. Nu stau numai în sala de clasă și bat apa în cap, bat apa piuă. Și după ce învață bine teoria militară, pleacă pe teren în împrejurimile Sibiului sau altor localități unde comanda subunitățile și desfășura trupele conform unor scenarii reale de război. Apoi, văzând că piața Zarzavaturului este foarte scumpă, același Ion Antonescu, ca și comandant de regiment și de divizie, a inspectat tot teritoriul care aparținea unității militare pe care el o conducea în suveranitate deplină și a spus: băieți, flăcăi, soldați, domnilor ofițeri, săpăm! Uite acolo, uite acolo, uite acolo, uite acolo, uite acolo! Și au găsit imense, mari suprafețe de pământ pe care le-au săpat și le-au cultivat cu varză, castraveți, zamuș, ceapă, toate zarzavaturile pe care i-au găsit în documente, pe care unitatea respectivă, pe lângă că întreținea trupa fără să mai cumpere legume, le comercializa în zonă. Stigau bani. Eu vreau să vă spun că și-am găsit
în documente despre implicarea, priceperea ofițerului Ion Antonescu de la locotenent până la general, depășește greu orice așteptare miraculoasă. Numai domnul Iglat, cred că dumneavoastră, ca cititor al cărții Antonescu, știți că un an de zile Antonescu a condus marele stat major armate române. Ce eforturi disperate a făcut el, cu toate că regele, în 1932-34, regele Carol i-a spus că Antonescu le-a dat tot concursul. A fost doar vorbe. Deci Carol, împreună cu Guț Tătărescu, primul ministru, 33-37, împreună cu miniștri generale săi slugi, deturnau toate marile sume necesare armatei, făcând afaceri. Ori Antonescu, ca șef al statului major general, a încercat într-un an de zile să facă un plan și a făcut de redresare și înzestrare armatei române. E când a văzut că se izbește de opoziția guvernului, casa regală promite sus cele de cuvânt, a avertizat pe rege și guvernul: domnilor, mă redau demisia, decembrie 1934, dar România și armata sa se îndreaptă spre o catastrofă unică în istoria popoarelor. Vom pierde toate frontierile în 1934, spune el. Este posibil să nu rămânem cât am avut în 1916. Această extraordinară premoniție a generalului Antonescu, evident că a fost validată de tragedia, catastrofa anului 1940, când oligarhia politică, Casa Regală, cu Carol și camarila lui, au prăbușit definitiv statul român, nu-i așa? Când statul român pierde 3-4 mari provincii istorice, fără să lupte, dezălorându-le. Deci iată cine este. Nu o să vă mai spun, în carte eu am multe de informații, cum ați citat dumneavoastră, acum recent. Găsit ceva de la generalul Lupescu, dacă da. Vreți să mai citesc. Deci nu, să dăm prietenilor voștri informații. Vreau să vă întoarceți dumneavoastră la episodul Romalo, ăla arată caracterul. Domnilor prieteni, haideți să vă dau, sigur că sunt prea multe dispus, mulțumesc domnul Ignat, dar înainte de incidentul Romalo, un playboy, o familie de medicul case regale, care avea doi băieți, doi dezerdați, doi băițași care aveau plăcăi, care efectuau atacul la ce facem, doi băieți, dar care erau sub protecția cucoanilor din Casa Regală. Casa Regală României era o casă regală cu foarte multe femei, toate de o imoralitate desăvârșită. Era să o fac pe ipocritul, era să o fac pe sfântul, pe moralistul, dar tot anturajul de doamnișoare de onoare al reginei Maria, nu vorbesc de nimic din doamna Elisabeta, care a fost ultrașovină, ne-a urât de moarte, soția lui Carol I, eu știu ce spun, tot anturajul doamnei Maria, prințesă și apoi regină, Irena Procopiu, Maruca Cantacuzino, scapă cu cine mai este. Viitoarea soția lui Enescu, nu? Da, Maruca. Atunci era soția unui băiat al lui Gheorghe Grigore Cantacuzino, cel mai bogat om din România. Ministrul Guvernele Conservatoare, Mihail Cantacuzino. Toate domnișoarele de onoare ale reginei Maria erau târfe de înaltă clasă. Erau niște destrăbălate, pentru că așa le-a ales Maria. Maria și-a ales un anturaj de domnișoare. Pe măsura ei. Ori imoralitatea asta incredibilă în interiorul casei regale, Carol I a încercat să facă, n-a putut să facă ordine. Cu regina Maria era într-o familie dublă descendență imperială și evident nu i-a permis și din Rusia și din Anglia. Și când Antonescu conducea o unitate de cavalerie la Târgoviște în 1913, dacă rețin eu bine, 12-13, în subordinea sa se aflau și unul din băieții doctorului Romalo, doctorul prințului Ferdinand.
Și atunci, de la Palatul Regal, s-a sunat la unitatea militară unde Antonescu conducea sub unitatea aia ce avea el acolo, direct, și a spus, a chemat comandantului, un colonel, și a spus: domnule capitan Antonescu, Palatul Regal solicită învoire 4 zile a tânărului Romano. Tânărului Romano, sub ofițer, și era și de la avea el. Evident că Antonescu a uitat țintă la comandantul lui și spune: refuz să voiesc, tânărul Romano trebuie să execute ordinele superior lăsăi să se pregătească pentru viitor, pentru a fi viitor luptător pentru România. Au venit alte două intervenții de la Palatul Regal și Antonescu, tot pentru favoarea de la Regina Maria, de la Prințesa Maria, și Antonescu a fost iarăși, a refuzat cu desăvârșire, dar l-au scos până la urmă pe Derbedeu, pe Playboy, l-au scos de la activitatea militară, chipurile era grav bolnav și l-au internat într-un spital. De ce avea nevoie prințesa moștenitoare cu cocoarele din jurul ei, de el? Pentru că acest era un playboy. Adică era un prestator de servicii sexuale. Eu vă dau seama că am și eu rog să vorbesc de destrăbălările incredibile pe care le-a făcut Regina Maria la Petersburg, prințesa, pe Coasa de Azur, bine ștutre de bărbați cu care ea s-a destrăbălat, iar mama ei, Alexandra, din Anglia, scria scrisori ofensatoare, bajocoritoare lui Ferdinand, spunând că dacă fiica ei suferă pe Coasta de Azur, vinovat ești tu, Ferdinand, că tu nu o faci fericită pe ea. Înțelegi, dumneavoastră? Nu cred, și o spun în cunoștință de cauză, că a fost bărbat mai batjocorit, mai îndelung batjocorit, înșelat în toată planeta Pământ decât sărmanul nostru rege loial, Ferdinand, de către această îngrozitor monstru al istoriei noastre, căreia dușmanii neamului nostru îi aduc laude ca unei nefertite, ca unei legendare creatoare de destin românesc. Tot poporul român respiră, există în propria sa identitate și moarte și viață, doar pentru că a existat de așa Regina Maria. Dar nu vă se pare normal? Atâta timp când noi avem miniștri care iau bacul la 37 de ani și atunci li se naște actuala amantă. Ei, să fii sănător, că dacă amintiți... Trebuie să promoveze oameni pe măsura lor. Diferența timpul de astăzi, da, domnule Ignat. Ofițerul Ion domnule Ignat, nu uitați, cunoașteți foarte bine. Eu cu Alexandru, profesorul universitar la Miteloae, am făcut câteva mare misiuni de istorie despre Carol al II-lea, cu dumneavoastră. Și noi ne-am întrebat, domnule, cum e posibil ca Academia Română în 2021 să laude pe Carol al II-lea, să ridice în slăvi ca pe unul dintre marele regi ai poporului român și ai Europei, ca pe un fel de Ludovic al XIV-lea, aliansului Europei. În realitate, acest domn, Carol al II-lea, acestu om, a trădat România, a trădat uniforma militară, a trădat casa regală, a dus în noroi orice. A furat, a ucis, a trădat. Am mai aflat vara asta o informație pe care regret că l-am avut-o să o scriu, fi scris în una din cărțile mele dedicate lui. În vara anului 1943, Constantin Umanski, ambasadorul RSS-ului de la Ciudad de Mexico, a fost contactat de anturajul casei lui Carol al II-lea, căci Carol al II-lea cu Ilian Lupescu trăiau în Mexic, refugiați în al doilea război mondial, și contactarea anturajului lui Umanski, Carol, oamenii lui Carol cu Umanski, au avut ca scop, ca Stalin, să-l ajute pe Carol al II-lea să revină pe tronul României în 1944, când rușii pătrund pe teritoriul românesc. Carol și-a dat acceptul să vină din nou regi al României, atenție, motivându-și dorința de a fi sprijinit de Stalin, spunând: în iunie 1940
domnule Umanski, ambasadorul Moscovei la Ciudad de Mexico, în iunie 1940, când Stalin a cerut României cele două pământ provincii istorice, Basarabia și Nordul Bucovinei, zice Carol, am documentul identificat de Dimitrie Ghica, Dimitrie Sturza, pardon, în arhivele Ministerului de Externe francez, eu, regele României, n-am vrut să ordon armatei să lupte pentru a nu-l indispune pe Stalin. Iată cine a condus România în vara anului 1940, iată pe cine în 2021, Academia Română îi ridică o sandale, rezervă o sesiune de comunicări, se rezervă azi, am înțeles, volume imense de fotografii ca unul dintre mari creatori de istorie românească. Ori Carol al doilea pentru noi românii reprezintă sinteza absolută a răului istoric înspăimântător. Omul ăsta nici o șelulă n-a avut-o normală. Totul este din cap în picioare degenerat și moral, dezonorând iremediabil veșnic familia lui, mama lui, tatăl lui, pământul românesc, uniforma românească, istoria românească. Însă regina Maria, care l-a crescut pe palme, considerându-l pe Carol al doilea, un al doilea Siegfried, Siegfried este unul din mari eroi din epopeea Nibelungilor. Siegfried este un personaj din unele opere monumentale a lui, cum îi spune marele compozitor german... La Wagner? Wagner, Richard Wagner. Richard Wagner. Mulțumesc, domnule Igra. Mulțumesc mult chiar. Pentru regina Maria, Carol a fost ani de zile până ce a dezertat. Un Siegfried, de-abia când a dezertat în 1918. Apoi când s-a zgâriat cu un pistol, cu un glonte în pulpa piciorului, atunci a spus, am crescut un monstru. Am crescut un monstru. Vai ție, Românie, dacă acest om ajunge pe tronul tău. A ajuns pe tronul României în 1930, s-a făcut ce a făcut din țara asta, dar România, urletele, imediat minciunile, criminal de război, Antonescu, vedeți, vorbim aproape de o oră jumătate și n-am epuizat încă dimensiunea de ofițer de elită a generalului, ofițerului Ion Antonescu. Îi dar, mai dau eu un citat până vă mai vine dumneavoastră o idee. Vă rog! Veți o gură de apă. Vă mulțumesc pentru pauza de adineaori, că eram... Foarte bine! Mă prăbușeam. Deci, activitatea prodigioasă a ofițerului Ion Antonescu a avut următoarele opere de cea mai mare importanță, sublinia generalul Alexandru Lupescu. 1. Planul de operație al ofensivei din iulie, este vorba de marile lupte din vara anului 1917. 2. Planul luptelor defensive de la Mărășești și Trotuș, proiectul de dezarmare a armatei ruse, proiectul trecerii trupelor în Basarabia, proiectul de rezistență de după armistițiul de la Focșani. Toate aceste realizări excepționale în domeniul tacticii și strategiei militare dovedesc capacitatea superioară a acestui ofițer eminent. Generalul Lupescu apreciază că activitatea ofițerului Antonescu în timpul războiului a contribuit în foarte mare parte la dobândirea succeselor noastre și la limitarea efectelor insucceselor armatei. Generalul se alătură aprecierilor șefilor direcți ai lui Ion Antonescu, citându-i pe unii dintre ei. După completarea foii calificative, la sfârșitul ei, generalul înșiruie decorațiile primite de ofițerul Ion Antonescu după cum urmează. 1. Virtutea militară de pace. 2. Coroana României de război, clasa a 4-a. Steaua României de război, aceeași clasă. Legiunea de onoare, 5. Sfântul Gheorghe și Mihail, englez comandor. 6. Coroana italiană. 7. Sfântul Vladimir de război 2, probabil e soviet, rusească, țaristă. Sfântul Ana de război 2, Sfântul Stanislas cu spade și stea. Deci nouă decorații a primit
Ion Antonescu până în 1917, data la care are caracterizarea de la generalul Lupescu. Aici trebuie să-l citesc pe Gică Manole, Insistența cu care generalii Constantin Prezan și Zadic, ca și alți ofițeri superiori și comandanți direcția ofițerului Ion Antonescu, au încercat să convingă marele cartier general să accepte înaintarea la excepțională a acestuia, era motivată nu din rațiuni sentimentale subiective. Toți marii comandanți ai armatei care au lucrat sau au avut colaborare militară sub diferite forme cu ofițerul Ion Antonescu au observat constant calitățile excepționale ale sale, iar demersurile lor de urgentare a aducerii lui Ion Antonescu în rândurile elitei militare erau motivate, justificate prin marele câștig pe care îl dobândește armata. Când un înalt ofițer al armatei scrie negru pe alb că aportul lui Ion Antonescu a fost decisiv în victoriile de la Mărăști și pătrunderea victorioasă în Basarabia sau în anihilarea armatei ruse bolșevizate, anarhizate, faptul înseamnă că era de notoritate rolul jucat de valorosul ofițer în respectivele succese militare. Domnul profesor, știți de ce vă urmărește lumea pe dumneavoastră? Una, imensul bagaj de informații pe care îl aveți, dar e dublat de onestitatea cu care scrieți. Alt patriot sau fals patriot, poate ar fi încercat să-l tușeze altfel pe Ion Antonescu, poate ar fi încercat să fie părtinitor, dar dumneavoastră ați spus negru pe alb. Unde a fost adevăr, ați scris adevăr, chiar dacă v-a convenit sau nu v-a convenit acel adevăr. Așa este. Vă dați seama, domnule Ignaț, că vă mulțumesc, pentru că există la nivelul opiniei publice în România un fel de opinie, aș spune chiar bine consolidată, că eu sunt un autor neofascist, legionar, nazist, care fac cultul unui criminal de război numit Ion Antonescu, care îi ridic în slăvi cariera. Este, vă dați seama câtă experiență morală îmi provoacă mie, domnul meu, nu gonesc cinstea mea într-o viață, la catedră, în relațiile cu frații, cu prietenii, cu colegii. În viața asta mea minunată și grea am avut-o, a fost cu adevărat, un om corect. Când acuzat în maniera asta, cum nu există durere țara mea, căreia i-am oferit după o muncă titanică, 3 cărți pe bază de documente despre Ion Antonescu, eu sunt făcut și acuzat de către păduchele Alexandru Muraru, care este cu adevărat un stăpân al guvernului României, că el este acolo cu probleme antisemitice, chipurile, face declarații acest Alexandru Muraru, care este de o nulitate cultural și științifică certă, face declarații teribile la adresa mea, spunând că sunt un autor neofascist care distorsionez sinistru istoria. Cum să distorsionez? Cum distorsionez istoria când însăși dumneavoastră ați citit câteva din miile de documente pe care le-am folosit în aceste cărți ale mele. Știți, după ce te dăruiești unei munci corecte, cinstite, oneste, când îți vine un individ cum e acest nazist, stalinist, gauleiter, acest nenorocit caracter de stăpân al scării, stăpânul României, nu pot avea decât un sentiment de oroare, că așa ceva este posibil în România. Eu nu pot fi acuzat la infinit că sunt anti de oricine în țara asta, când eu am risipit toată viața mea într-o muncă titanică pentru a reda adevărul, corectitudinea, am fost onest. Deci, eu nu fac niciun cult al nimănui, nu atac, nu ridic nicio laudă nimănui, decât critic și pun la locul lor personaje istorice controversate, mistificate, mutilate de propagandă.
ei butelează istoria, domnule Egrat, ei mistifică istoria, ei preiau. Vă dați seama ce degradant este pentru noi români când Stalin în 1945-44 ocupă România și spune despre Antonescu că este criminal de război. El, Stalin, cu justiția stalinistă criminală, iar astăzi, 2024, sentința mincinoasă și oribilă, nedreaptă și total falsă dată privind Antonescu, este considerată literă de lege. Este sacrosantă. Domnule Ignat, singura țară din lume în care legislația, justiția stalinistă are caracter etern pentru această excrescență hidoasă a vieții publici din România. Vezi păduchele Alexandru Muralu, vezi gauleiterul, cretinoidul fără cultură și bun simț și educat Alexandru Florian. El se consideră stăpânii României, ne acuză in corpore pe toți cei care aveam decența de a ne apăra memoria părinților și bunicilor, că noi am fi naziști, fasciști. Nu e un sentiment moral confortabil, domnule Ignat, când eu sunt acuzat în declarații de presă de acești indivizi că aș face mare operă de falsificare a istoriei. Deci eu nu fac... Eu nu falsific istoria, eu nu ridic laude sau cultul al personalităților istorice, ci repun în drepturile firești, conform stării istorice de fapt, acele personaje. Când folosesc documente istorice infailibile, care spun clar că albul e alb și negru e negru, evident că trebuie să ne conformăm. Deci, nu fac altceva decât condamn mistificarea, minciuna și propaganda hidoasă pe care acești trepându-și fără conștiință și onoare murdăresc viața publică de România. Eu, domnule Ignat, să vă spun, asta este viața publică de România, cum am început, nu-i așa, nu de mult, noi, convorbirea asta noastră. Sunt încântat că mi-ai oferit astăzi prilejul de a vorbi cu prietenii noștri. Pur și simplu, n-am fost niciodată la visat că dumitale ai să mă poți provoca și astăzi de bucuros sunt să spun punctele de vedere. Dacă o fac, e adevărat, câteodată am sentimentul că totul e pierdut. Dar cum să nu vezi când tu ți-ai pus sufletul, toată munca mea, mii de ore, am pus-o în slujba adevărului, și mă trezesc că sunt acuzat că sunt fascist, neolegionar, nazist, sunt distorsionez sinistru istoria, ei mistifică și distorsionează istoria, iar ei, în loc de adevăr istoric, livrează poporului român, atenție, minciuni hidoase, imagini caricaturale, o istorie contrafăcută de la cap la coadă. Domn profesor, la ce vă așteptați, fiindcă un ministru de-al nostru, pe vremea când era ofițer în Irak, spun colegii italieni, ofițeri și ei, au lăsat români să fie împușcați și au abandonat tovarăși de luptă, camarazi. Da. E normal să se întâmple așa. Domnul meu, cei care au capturat statul român, probabil sunt foarte atenți la calitatea oamenilor viitorilor lideri. Ei nu vor să nu scape în fruntea statului român oameni competenți, care știu română, matematică, istorie, chimie, astronomie, astrofizică. Nu vor să pună oameni care s-au dăruit o viață. Atenție! Nu e o glumă, domnule Ignat, prieteni, când te dăruiești o viață iubirii poporului tău, slujirii unui neam. Asta a făcut Antonescu și la dimensiuni mici, liliputane, pe mine, eu mă raportez. Deci toată activitatea și viața mea, cu adevărat, le-am dăruit binelui public. Eu nu am
Doamne Dumnezeule, nu am niciun sentiment de ură și de revanșă și de față de nimeni. Dar nu pot accepta în țara mea să fie mutilată și mistificată istoria în halul ăsta. Ce Dumnezeu? Dumneavoastră astăzi, noi într-o oră și ceva, am vorbit despre Antonescu Militaru. Rugând, dar n-am epuizat, domn profesor. Nu am epuizat, dumneavoastră știți mai bine. Haideți să ne rugăm pe prietenii noștri să nu uite niciodată că înainte de orice, Ion Antonescu a fost ofițer al poporului român, al armatei române, al poporului român. Așa cum părinții noștri au fost soldați, caporali, locotenenți, locotenenți, colonei, așa și Ion Antonescu s-a făcut datoria pentru România de la gradul de sublocotenent, la gradul de mareșal. A șerge cu buretele o viață de 45 de ani dăruită poporului român, simplificând-o într-o manieră grotescă, dezolorantă pentru orice ființă umană, criminal de război și autor de genocid. Întrebarea pe care o șoptesc vouă, matale, domnule Ignat, cine l-a făcut pe Antonescu criminal? Stalin. Cine este Stalin? Cel mai mare criminal din istorie. Cel mai mare criminal din istorie. Oricând Stalin îl acuză pe Antonescu criminal, noi rămânem la nivelul afirmației lui Stalin. Domnule, istoria este o afacere, e o problemă mult mai complicată, mai serioasă, decât sentințe date de cel mai fioros dictator al istoriei. Stalin are pe conștiință 60 de milioane de oameni de vinovat ușiși. Acest om, în România, este încă dat comunității valabil, noastre. Valabil. E valabil, exact. Domnul meu, de asta am un sentiment de absurd. Parcă aș trăi în plin absurd al lui Franz Kafka, sau, ca să citez un nume mai cunoscut, în plin absurd al cărților lui George Orwell, 1984, O fermă animalelor, care au promovat imaginea lui Big Brother, când adevărul devine minciună și minciuna devine adevăr. Cam asta trăim noi în România, la nivel de viață publică. Observați că toată mass media românească discută orice, dar ce este cel mai important, nu. Repet, e posibil, frații mei, doamnele mele, surorile mele, de ce să nu învețe evreii? Nu au avut o istorie a lor pe pământ românesc. Ei au venit și au trăit în mijlocul poporului român. Iar poporul român a făcut istorie în secolul XIX și XX, nu ei. Ei n-au o istorie separată. Evreii pământeni, care au fost loiali poporului român și statului român, au luptat în război de independență. Dar în război de independență, prieteni buni au luptat în jur de 560 de soldați și subofițeri evrei. 5 au murit. Da, dar la acel război au luptat 100.000 de români. Ne-au adus ei independența? Mauriciu Brociner, din 204 de ofițeri de elită care au luat Steaua României, 903 români și un evreu, și îi spun că el ne-a adus independența. Evreii au participat la istoria românilor ca o mică parte liliput, foarte mică. A face din prezența lor din secolul XIX și XX un obiect de studiu separat pentru o națiune întreagă de sute de mii de adolescenți este deja un sacrileg. Mutilăm sufletele și conștiințele deja mutilate. De aceea, domnule Ignat, am o stare de putință. Domnul profesor, știți cum gândesc eu. Eu sunt constant. Am încredere, în primul rând, în popor român. Suntem bine. Deci, față de alții, noi stăm bine. La nivel de conștiință, fiindcă, indiferent de minciunile spuse, în marea lui majoritate, poporul român îl vede pe Ion Antonescu ca și un erou. Cum necum... Bine, stai o clipă. Îl vede. Dar când copiii tot timpul asistă,
criminal de război și autor de genocid, copiii ce? Când profesorii, cei care își zic profesori și profesoare, în toate școlile și liceele din România, repetă cu obstinație, cu o slugărnicie degradantă, orice minciună spusă de acești păduchi care parazitează și dezonorează statul român și guvernul României. Alexandru Florian, teroristul de la grupul criminal Elie Wiesel, și Alexandru Muraru, un alt păduche care trăiește bine mersi pe banii poporului român. De aceea, orice guvern care are exercițiul suveranității trebuie să anuleze legea prin care a fost creată această anomalie în istoria mediei noastre, adică Institutul Criminal Elie Wiesel. Trebuie desfințat. Abrogarea legii care a creat această grupare de păduchi trebuie să fie o urgență. Iar domnul Muraru trebuie izgonit de la guvernul României și trimis, dacă este așa mare istoric, să ducă și el, care are atâtea pile în lumea asta, cum e fratisul mare stăpân pe palatul de la Washington DC la ambasadă, să-l facă fratisul mare și tare acolo pe la Washington. Să nu terorizeze oamenii care au muncit. Câți ani a muncit pentru doctor, are doctorat acest păduche numit Alexandru Muraru? Câți ani a muncit el în slujba statului român și a poporului român? Unde a exercitat el predarea istoriei universale și a românilor la catedră? Acest păduche, obraznic cu apucături nazisto-staliniste, unde s-a susținut doctoratul? L-a validat cineva pe el cu atâta putere încât să acuze oameni care o viață întreagă, pur și simplu de când a umblat desculț pe dealuri de la 5 ani până acum, și acum umblă desculț, tot m-am dăruit studiului și bunei înțelegeri și armoniei. Și acum mă trezesc că eu sunt pericol public în România. Asta-i treabă, domnul Ignat. Nimeni nu-i bagă în seamă. Deci poporul român real nu-i bagă în seamă pe ăștia. Noi am făcut un pas în spate. În fața obraznicului, omul cu bun simț și cu un pic de bagaj a spus, bă, nu mă bag. Și a făcut un pas în spate. Dumneavoastră, acum lăsați pasul în față. Deja situația e foarte complicată pentru că ei sunt agresivi. Agresivi, ei controlează sistemul național de educație. Domnul meu, vor să scoată din istoria, istoria românilor, din politica educațională a statului român. Vor să reducă limba și literatura română până și la aproape să nu mai existe. Vor să facă din poporul român un popor fără memorie istorică, fără rădăcini, fără conștiință națională. Vor cu adevărat să ne izgonească definitiv, să ne dispară. Nu înțelegeți că noi suntem amenințați cu moartea? Că poporul ăsta piere. Noi cântăm pe rit de manele, fii de grătare, fii de manele țigănești. Eu am prieteni. Eu am vrut să vă întrerup și v-am spus că e mai grav ce se întâmplă. Deci ei ne scot istoria noastră și o înlocuiesc cu a lor. Nu dumneavoastră mi-a spus mai devreme că va deveni cu istoria română. Nu există, domnule, există o istorie a evreilor la poporul evreu din Palestina, din Israel, din ideea antică. Există o istorie evreilor la poporul din Israel din 1948, mai 14-15, când s-a creat statul Israel. Eu iubesc poporul evreu, că este unul dintre marile popoare ale civilizației umane, au creat Biblia, cu tremurătoarea Bibliei și cu atâtea două testamente, vechiul testament și cu toate sunt. A fost un popor brav, legendar, dar ăștia care reprezintă astăzi, ne-au băgat pe gând nou românilor, istoria evreilor pe pământul românesc, pe pământul românesc nu sunt evrei. Atenție! Ei practic induc minții sufletului tânărului copilului că pe pământul românesc ei au făcut istorie din secolul 14, 15, 16, 17, 18, iar 19, 20, iar românii au fost doar ușigași și asasini, toată istoria le aparține lor. Nu vă dați seama de o gravitate care nepământeană, lucrurile au luat o întorsătură gravă.
și dintr-o țară ca România. Dom'le, Babeș și-a dat foc în 88 sau 89, poia la Brașov, protestul potriva tiraniei lui Ceaușescu. În România azi, când libertatea e garantată prin Constituție, prin articolul 30, pentru câtea legi, nu se aude nici un scheunat. Nici la romancieri, scriitori, dom'le, cu scheaun în motan sau o mâță sau un cățel. Să scheune cineva la Academie. Stați o clipă. Cine vă treziți voi în țara asta? Cât să ne terorizați, să ne acuzați? Cât să mințiți poporul ăsta? De ce ne confiscați istoria și ne îndepărtați poporul român din propatria istorică? Eu știu că trăim bine astăzi ca niciodată în istorie, dar prețul bunăstării materiale, domnule Ignaț și primitori, dragii mei, este dezrădăcinarea, părăsirea mormintilor înaintașilor. Eu, domnule Ignaț, pentru că ați venit, ați fost cu plăcerea de a mă invita, haideți să vă arăt cu el dedicat o carte 1907. Spună în premieră, definitiv, poporului român. Manole, Costache Manole. O clipă noașa înaintașilor din familia Manole, identificați în documentele istorice ale statului Tătărășeni, începând cu anul 1774. Manole Brandu, Costache Manole, Vasile Manole, Lupașcu Manole, Ion Costache Manole, Gheorghe Manole, Cosma Manole. Iată cine sunt înaintașii mei, cărora eu le-i dedic cartea 1907, care se încheie dedicația cu omagiu, recunoștință, dragoste. Ei, acest om, eu, care am un cult desăvârșit al celor care au murit și au luptat pentru țară, și cu adevărat sunt un om corect, sunt terorizat, acuzat, declarație în presă, sunt hăituit ca un infractor făcut eu, autor nazist, neofascist, de un derbedeu care a primit puterea. Cine i-a dat de la Washington DC puterea acestui derbedeu? Când derbedeul ăsta, Alexandru Muraru, până la urmă, acest păduche, care se îngroșă pe banii poporului român, acest păduche care trebuie izgonit, totul în fund de la guvern, va ocupa mai departe că poziții în prim plan în viața publică. În următorii 4 ani, dar după aia nu-i mai văd bine nicăieri în lume, să știți. Domnul ia taxi, eu nu mai zic nimic. De aceea, nu, domnule Ignat, atenție, domnule Ignat, am abordat ca ofițerul Ion Antonescu. Este bine ca prietenii noștri să știe din această seară că Ion Antonescu este unul dintre mari ofițeri, cei mai mari generali care a avut în toată istoria sa poporul român. Asta trebuie să știe. Că a făcut servicii. Ca să concluzionăm. Da. Omul ăsta, dacă murea colonel, tot rămânea unul dintre marii militari pe care i-a dat România vreodată, care i-a avut România. Accept opinia domniei tale. 16, 17, 18, 19 a fost colosal. Deci până la Budapesta n-a fost nimic. Bun. N-ai spus domnia ta, o spun și eu. Precizăm să intre în sufletul fiecărui privitor care ne privește. Ofițerul Ion Antonescu este unul dintre mari titori ai României mari. Era pus din plin umărul la zidirea Unității Naționale a Poporului Român. Mulțumesc, domnule Ignat, că dovedești onestitate, să recunoști munca mea de rob pus cine în slujba. Cine are curaj să cumpere cartea. Da. Slujba neamului, adevărului și a istoriei reale. Eu vă mulțumesc din suflet. Mă uit pe telefon, văd, mai sunt 4 minute. Iar eu cândva nu mă mint, domnule Ignat, am jucat mult tenis de câmp. Și de aceea la New York, acum la New York, se pregătește să înceapă marea finală de la US Open, tenis de câmp, Jannik Sinner cu Taylor Fritz. Și de aceea
orice discuții de istorie interesantă acum încetează, pentru că sunt și pasionat ca un mare practicant de sport cândva. Ei, eu am. Îmi iau la revedere de la dumneavoastră și de la primitor. Și eu vreau să le spun la revedere celor care au stat cu dumneavoastră. Eu am citit chat-ul. Mulțumesc tuturor. Au fost prieteni care ne-au urmărit. Foarte mulți. Nesperat de mulți pentru pauza care am avut-o cu pagina încă rece. Da. Scăzut. Da. Le mulțumesc tuturor care mi-ați adresat ieri și astăzi urări. Mie nu-mi place să știi când e ziua mea și să o sărbătoresc, nu știu cum. Într-un sfert de oră intră vreo 7-8 prieteni la mine, Cristian Alexa și mulți alții care dumneavoastră îi știți deja. Îi aștept ei, strâng aici studioul și aștept să vină prietenii. Îi salut pe tot, vorbe, gânduri luminoase și prietenie. Fiți solidari, formați un grup de români adevărat, că o cunosc pe câțiva de acolo. Toți sunt bărbați de mare valoare morală. Toți, un profesor, cu Socola. A rămas datori cu Socola. Episodul de lichidare a bandelor de bolșevici din decembrie 1917. Noi dezvoltăm săptămâna viitoare. Da, dar excuse pe Antonescu că rolul principal îl are Prezan aici. Atenție, eu știu ce spun, dacă comorâți în memoriile lui Gheduca, se vedea toată ședința de la ora 1 noaptea până la 5 dimineața, când Prezan a tăcut lângă ușă și a spus: domnule prim-ministru, vine ziua, ce ordine i-a dat? Când am lichidat banda aia criminală de 30.000 armata română de bolșevici care voiau să atace Palatul Regal, să le ia Ferdinand prizonier și să facă de România o republică bolșevică. Aici Antonescu a fost implicat. Asta e corect. Bine, domnul Ignat, vă mulțumesc mult. Doamne ajută, noi vă mulțumim, domnul profesor. Poate văd un comentariu, o întrebare, că eu de-abia aștept întrebările să fie puse. Doamne ajută, sănătate și o săptămână bună. Mulțumim că ați urmărit acest podcast. Dacă v-a plăcut acest video despre Ion Antonescu, dați un like și abonați-vă pentru mai multe povești din istoria României. Lăsați un comentariu cu părerile voastre. Vă mulțumim!